și astăzi se niște Hunger Games, ok, nu știu pe unde mă duc. Ok, mă duc în partea. Ok, de ce am făcut așa în grabă, o să vă zic imediat. Ok. Pentru că trebuie să răspund la interfon. Au venit părinții de undeva. Eu crezând că tata de acasă, m-am lăsat interfonul să sune. Crezând că va răspunde tata, dar se pare că nu era acasă. Ok. Nu! Nu! Ce m-a speriat țiganul ăla! Doamne, ferește Iisuse Hristoase! Ok. Perfect. S-ar putea să intre cineva în camera mea. O să le zic să nu intre. Gaz că intră, o să vedeți cum e să intre cineva în camera unchiului FPSF. Bă, mă auzi pe cineva acolo? Da, nu aici. Stai, ăla era un arc. Deși nu l-am luat, nu știu. Mari prost, săi, mari prost. Ok. Am alergat ceva. Hai. Să începem. Aici e ceva bun? Nope. Joc pe US. E foarte tare pe US, e mult mai tare pe US decât pe EU. Aș vrea că găsesc garanții speciale în cască. Deci ar fi prea tare să găsesc. Atât de aproape să fie. Deci dacă era și Arance Spray, tocmai ce-am zis episodul trecut. Nu, acum vreo 2 episoade cu atât de aproape să pice Arance Spray. Nu contează. A fost atât de aproape. Nu contează. Haide să pun asta aici. Ok. Aici o să pice un Arance Spray. Nu acesta, sunt acestul de jos. Care e tier 2. Știți că va fi un Arance Spray acolo. Aici va fi ceva, un iron. Sau, da, un iron, să nu știți. Un iron, exact cum am zis. Aici va fi un iron chest plate. Yeah, fie aici. Nu. Firar. Rog. Tot timpul cum se face chestia asta, mă. Invers se face. Doamne, firar, naibii. Ok, hai că mă duc să-mi fac un... Nu mă duc la în locul ăla, că știu un alt loc, un tier 2. Unde e și un crafting table. Da, mai am învățat și mapele mai bine. În sfârșit. Cât am așteptat să-mi văd și mapele, Doamne, în sfârșit le știu și eu, cât de cât. Îl și pe ăla acolo. Hai de capul lui, săracul. Ce faci, mă, acolo, idiotule? Ce faci, mă, acolo, prostea? Unchiule prostescu. Cum îți mai zici că să ieși de aici, mă, dobitocule? Mă rog, hai, nici nu pasă de el. Nici n-are cine știe ce iteme. Bă, ăsta e prea prost, bă, observ. Oh, shoot, nigga! Meine nigga. Ok, că mă duc să-mi craftez acel Iron Sword. Rapido. Mă rog, nici nu pasă de el. De ce mă duc după el? Pentru că nu vreau să mor de aia. Așa o mare idiot. Hai. Aici un tier 2 și un crafting table. Din câte știu eu. Nu m-am dus niciodată aici, sincer, doar că am mai zis cineva. Cred că Dodu mi-a zis, nu mai știu de care. Uite acolo și tier 2 și aici și crafting table-ul. Dodu fiind un coleg de-al meu. Așa. Ok, ăsta e și tier 2-ul. Ăsta e tier 2-ul? M-ai mințit. Nu știu dacă mi-a zis Dodu de chestia asta, dar tot timpul aveam senzația că el mi-a zis. Hai. Am distrus cele două inimi de... Cum îi zice, de...
Am uitat cum zice. Nici nu-mi pasă, sincer. Hai. Mă duc și la tier 2 ăsta, pe care probabil l-am luat deja. Că doar na. Să știu totul pe această mapă. Nu mai știu exact unde, dar știu că e pe aici, pe unde. Mi se pare că e aici sub. Dacă nu mă înșel. Nu? Aba da. Nu l-am luat. Nu era niciun iron chest plate acolo. Hai. Hai, da. Nu mai găsesc pe nimeni, sunt 5 playeri. Nimeni nu se uită la noi. Așa că... ăla s-a la mid, cu siguranță. Așa că mă vedeți să-l bazez ca să se cace pe el. Pe el. Mai repede. Mai repede. Hai să mănânc acum rapid ceva. Ăștia au mai multă situație decât merele, așa că... Păi mănânc. Nu vezi țiganul ăla. Nu-l găsesc. Bă, țiganul ăla nu mai e la mid. S-a dus aici, probabil. Să nu intre la mine în camera. Să nu intre la mine în camera. Nu acum. Am flint în stil, ce Dumnezeu. Am stil, m-a trebuit doar flintul. Da. Nu ești în penie. Unde Dumnezeu e ăla? Nu-l găsesc pe săracul țigan. Bă, pe US am frame-uri mai mari. Joc mai bine. Care-i faza? Pe US. Nu înțeleg, de acum încolo pe US joc, să-mi bag piciorurile. Să-mi bag piciorurile? Vas? Nu știu, frate, dar pe US joc mai bine. Nu știu de ce. O fi player mai pro, Jack, mai pro joc pe... De acum încolo joc pe Europa, da. Frate... joc mult mai bine pe US. Dar nu găsesc pe nimeni. Mă, țigan. Deci nu găsesc pe nimeni, mă. Hai să-mi sortez și un inventar aici. Pam, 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 pam. Acum să pun asta aici. Asta aici. Asta aici, pardon, asta aici. Ok, hai. Pardon că am răgăit. Iarăși am semi-răgăit. Aoleu. Nu știu dacă v-am zis, am dat Camp Strike pe Ghosts. Probabil că pentru că am zis asta voi și muri. Mai mult decât probabil. Cu tot timpul vreau să vă zic ceva. O știre ceva. Pierd. Contează. Deci, credeți-mă, nu cred că există vreun clip pe canalul meu în care să fi spus ceva, nu știu, am luat camp sau să-mi dat primul meu moab sau ceva genul ăsta. Nu cred că există pe canalul ăsta. Pentru că, de fiecare dată când zic asta, mor. Deci de fiecare dată. Mi se pare o tâmpenie. Tâmpenie. O tâmpenie. Că dacă tot am mers la Olimpiada la română. Și am luat 87 de puncte. Premiantul nostru. 87 din 120. Porfologul clasei, dar nu contează. Bă, unde dragi sunt ăștia? Nici pe care nu am calificat, mă, la Olimpiadă, mă. Tare prăfălog, îi. Tare prăfălog. Și îmi place cuvântul... Tu ăsta. Ador cuvântul ăsta, prăfălog. E atât de expresiv. Țiganule, bă. You wish, man, nigga. Nu mă-și băteai, țiganule. Ok, rapid. Dăm ce spre ăla. Aleluia, poate am timp să-mi și craftez Diamond Sword-ul. Poate am timp. Deci dacă am timp să-mi craftez Diamond Sword-ul, e perfect. Și dacă am timp, da.
Am timp, mai am 30 de secunde. 35, hai. 30. Am timp, yes. Dacă nu am bețe, o să mor. Bețe, yes, am bețe. Oh, da. Yeah! Perfect. Ok. Hai, mă. Am tot ce-mi trebuie. Hai, da. Deci pe ăștia doi. Deci meciul trecut, ăla cu Brizeanu și ăsta, sunt consecutive. Deci, da. Bățiganule, bățiganule, bă, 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 bățiganule, bă! Prea tare, o, da, GG! Mă rog, păi da, cam atât pentru... Acest episod a fost prea tare, frate, a fost prea tare! Mă rog, păi da, mamă câți playeri! Păi da, cam atât pentru acest episod. Haideți să facem și noi pe ăsta 200 de like-uri, ar fi prea tare. Și da, cam atât pentru astăzi. Așa fi Iosef, la revedere!